Nu, Bă, cum? da. Nu am idee. Bă, da bine. Bă, da bine vezi. Păi da. Te ține. Păi du ce? Eu să te iau. Hai, ia mina. Ce? Mina, dacă ies afară, eu putea să te duci. Pune el aici, lângă. Mhm. Șlat. Să vezi, poate scapi aia de pământ cu moții. Nu. Mina, fă să aud. Mina, fă să aud. Fă să aud. Fă să aud. Dacă mai ția mai caftu, asta facem și mai. Asta e casa. Asta e bunii. O vedeți? E frumoasă. Ce face bunii? Îmi dau. Un ten pe tati. Un ten assim, no? Haideți să o mai im pe bunii. O te pătace, o te duță. Silviu, îi ud. Îi ud. Uite cu tătui. Dacă vrei să veni. Să bec. Să nu.